Un milion și ceva de vizualizări pe internet cu videoclipul ăla. Dacă luăm 5.000 de lei, adică 50 de bani pe fiecare vizionare, îmi luam treiar. Eram bine. Bine de tot? Da, 5.000 de lei, da. Eram bine. Te oprește lumea pe stradă? Foarte multe lume. Da? Da. Ai dat autografe, poze cu oameni? N-am dat autografe, că nu știu să scriu. Normal că am dat, auzi? Nu am dat autografe. Faci poze cu lumea? Am făcut sâmbătă seara la IDM vreo 70-80. De poze? Da. S-a dat sfoară în țară, ce e, acolo sală de biliard, nu? Da. S-a dat sfoară în țară, e perversul de pe Târgu Ocna aici. Bun lucru, lumea m-au atacat toți. Și ce spune lumea în momentul în care te vede? Că-s foarte tare, s-o țin tot așa, fel și fel. Uite, eu sunt omul care o să spună să n-o ții tot așa. Păi nu o să mai țin bine. Ești un băiat foarte ok. Da. Ții la caterincă. Normal. Ai zis că Bendeac e 3% din ce poți tu. Da, părerea mea, da, nu prea poate ce... Cum? El e bun pentru că te imită pe tine, pe ăla, pe ăla, dar ia-te la caterincă tu cu el, el de tine, tu de el. Să vedem atunci ce poate. Nu, tu vezi caterinca să faci mișto, dar uite ce nasa ai, zici că e colză pâine, e urât, știi? Nu e frumos. Deci, tu nu faci caterincă de lume în lipsa oamenilor. N-am cum. Față în față, parte în parte, da. Dacă te ține. Da. Am înțeles. Și îl provoci pe Bendeac la o... Pe Bendeac la caterincă, să facem mișto unul de altul, și pe Pitbull la Todirese la bătaie. Pitbull la Todiresei? Da. Ești mai bun ca el? În 30 de secunde îi dau daună totală. Okay. De ce? Te-am mai întrebat și vineri la radio. De ce trebuie să rezolvi tu toate conflictele astea prin violență? Deci tu cauți bătaie de când m-ai cunoscut. Noroc că eu am pe Marina lângă mine. Ai mare noroc. Mare noroc. Da. De ce rezolvi tu prin violență? Ești un băiat foarte deștept, pe bune. Nu se rezolvă totul prin violență, dar dacă tu mă deranjezi, nu trebuie să te deranjezi, ce vrei să fac? Dăm tu cu palma și eu să-l întorc. Unde suntem? Ce vrei să mai? Dăm tu o palmă și eu să... Băi, Morare, lasă-mă, nu mai fac nimic. Nu există asta. Peste tot, nu cu Rahova. Rahova nu e un cartier, ai fost azi, ai văzut? Da. Ai mâncat bătaie când ai fost azi? Nu. S-a portat lumea frumos cu tine? Nu, dar am zis că îl știu pe Sorin, țigan. Ți-a dat lumea să bei? Da. A fost ok? Ai văzut? Tu nu mi-ai dat nimic, las-o așa. Nu e un cartier care să fugi de el, să... pentru că Rahova... Toată lumea se ferește din cauza la ferentari, zățari, zonele care numai drogați, numai tâlhari, numai... Eu nu fur, eu muncesc, ai văzut sulă mea, eu muncesc, 5-6 ani de zile eu muncesc. Te-ai drogat vreodată? Nu. Eu arăta drogat, eu am mai gras ca tine. Arăți chiar bine. Păi normal, și cu degetul și... Repet. Îmi spuneai că, de fapt, viața ta este... sintetizată prin trei cuvinte. Semințe, cola și caterincă. Ce înseamnă asta? Asta îmi place mie cel mai mult. Să ne strângem cum ar fi la tine aici, umple masa așa cu semințe, două sticle de cola și să facem niște unul de altul. Asta îmi place mie. Asta sunt eu. Nu-mi place să merg... Am mers la antoraje de copii de bani gata. Da. Foarte mulți bani și când zicea el, băi, ce față ai, trebuia să râzi forțat, să nu se simte el prost. Mie nu-mi place. Dacă nu mă fac să râd, eu nu râd. Mă întorc cu spatele. Băi, ce glumă. Nu-mi place. Am înțeles. Pe unde am fost odată și am dat drumul la caterincă să fac mișto de unul altul, mă uită foarte greu. Mă sună. Băi, vină cu. Tu muncești. Normal. Ai zis că ridici cam 25 de milioane pe lună în spălătorie. Da. Cam de la ce oră la ce oră muncești? 8 dimineața, 8 seara. Ok. Și după aia ce faci? Mă duc acasă, da? Iau la copii ce trebuie, îmi iau câteva sute la mine și ies afară. Afară până la 12-1, 2. Ce înseamnă? Afară cu băieții la caterincă, noi ce ne plimbăm? Tu ce crezi, eu nu mă plimb? Asta e. Ne strângem la o scară de blog, la un internet, facem mișto unul de altul, râsuri. Până dimineața? Până la 2-3. Până la 2-3. Te-am auzit care ai zis. Ce-a zis? A zis râsuri, dar de ce, nu știu. Nu, stai liniștit. Ești chiar ok. Stai.
Nu, sunteți fanii lui toți, nu, sper că nu. Ok. El m-a tratat bine în Rahova când am fost la el, cu tot cu anturajul lui. Să-l tratăm și noi frumos, da? Ok. Nu facem în această seară altceva decât a cunoaște o altă viață pe care noi, sau unii dintre noi, nu o trăiesc și nu s-au intersectat cu ea. E o altă realitate. Normal. Acolo. Singurul lucru de care pot să-l acuz pe Sorin este violența, atât. Și faptul că vorbește despre niște violențe fizice cu atâta lejeritate. În rest, cred că e un băiat cu mare potențial. N-ai cum, de ce să vorbesc, zici tu, vorbești despre, de ce, pe ce vrei, vrei să te las să mă bați și eu să te ating? Sau care e? Vezi, asta e filozof. Nu există, păi, dar nu există asta. Ascultă-mi, eu aș chema poliția. Că, Dumnezeu, te mănâncă sfinții. Eu aș chema poliția, pac, pac. Până vine poliția, miliția, mai luat cu miliția. De ce îmi zici tu mie de miliție, nu știu. Ți-am zis poliție, nu am zis miliție. Până vine poliția, crede-mă că ai timp să iei 20, să încasezi o roabă de pumn. Până vine poliția, crede. Ok, deci tu nu ți-ai rezolvat niciodată problemele. Nu-mi place. Ori suntem golani, ori nu mai suntem. Hai. Corect. Filosofia lui Sorin din Rahova. Știi că pe lângă acel clip în care tu povestești bătaia cu cumnatul tău, da, a mai apărut acum și un cântecel. Am văzut. Ai văzut cântecelul, da, cu perversul de pe Târgu Ocna? Dar cine l-a făcut? Nu știu cine l-a făcut. Un, un individ. Îl facem vedetă și pe ăla imediat. Hai să vedem cântecelul. V-ați uitat la el, băieții? Da. Hai să-l vedem. Și lua altă andă perversă, ca pe Târgu Ocna aici. Da, ne-a explicat Sorin, dacă ați fost atenți, și ce înseamnă perversă ca pe Târgu Ocna și alte procedeuri și așa mai departe. Am un test fulger pentru tine. Zil. Ca să te cunoaștem și mai bine. Ce porecl aveai în copilărie? Ciulin. Cum? Ciulin. De ce? Aveam părul cresc rău de tot. Așa îmi ziceau băieți, când eram mic, vorbesc până la 7-8 ani. Aha. Ciulin. Descrieți în 3 cuvinte, iubita. Iubita? Da. Nu am. După ce mă despart, o să am. Păi, dar nu ai... Nu e treaba ta, băgat. Ai zis că ai 2 copii cu ea? A, nevasta, nu iubita. Da. Păi, ce faci? Deci nevasta e una, iubita e altceva, nu? Normal. Dar de ce nu poate să fie nevasta iubita ta? Nu îi zic eu așa. Nu, nu vrei? Nu. Ok, te-ai săturat de ea? Am aflat nu că m-am săturat de ea, chiar nu se mai... Văd eu că nu se mai poate. Trebuie să mă duc la alte fete, să aibă grijă de mine, să mă spele, să mă... Deci, păi ceea ce face? Am luat-o să stea degeaba, să ducă de unde a venit. De la Olt a venit, acolo să duc. Crezi în superstiții? Da. Care-i superstiția ta, number one? Nu uit în curul la câine când face caca. Mă nenorocesc. Da? Da. Uite-te și ai să vezi. Marina, dar nici în al pârșului să nu te uiți. Păi nu face. Uite-te. Dacă mâine ar fi sfârșitul lumii, ce ți-ar plăcea să faci în seara asta? Să-l bat pe Băsescu. Opa! Bă, tot cu violență. Măcar să-i bag așa un deget în ochi. Nu, nu, nu. Că deci a nenorocit, nu e... uite, cum e, da, a nenorocit. Eu nu sunt plătitor de taxe, eu nu n-am plătit și nu o să plătesc niciodată. De ce? Pentru că n-am niciun act. N-ai acte? Nu. Și eu nu sunt plătitor de taxe. Dar tu ești. Termină. Dar tu... Liniște, să-l tratăm corect. Tu ai, da, tu plătești. Cum e posibil să-i dea la un om de 70 de ani pensie un leu? Ce faci cu un leu? Eu dacă merg de aici, 3 stații pe jos, dau 102.000 la bătrâni, la amărâți. Ce poți să faci cu un leu pe lună? De ce cu bătaie? De ce să-l bată? Și ce vrei să-i faci? De ce să păi, pe ce Ceaușescu de ce l-am pus? Ești un exemplu păi, bun. Păi, băiatul, fii atent. Eu mă dăm
spate. De ce l-am pușcat pe Ceaușescu? Ce rău a făcut Ceaușescu? Păi nu Băsescu l-am pușcat. Păi nu, atunci de ce l-am pușcat? Ce rău a făcut Ceaușescu? Nu știu, habar. Dacă nu era el, nu exista. Nu erai născut pe vremea aia. Eram născut, de ce? Eram când l-am pușcat. Erai? Da, eu am născut pe 5 mai și pe el a mai durat până l-am pușcat câteva luni. De ce l-am pușcat pe el? Ce a făcut așa rolul în care ridica blocuri și dădea la toată lumea să mănânce și era toți cu case? Acum ce? Uh-huh. Cine are casă? Dacă te duci să-ți dea casă, ce zice? Așteaptă. Mama stă de 7 ani de zile să-i dea casă, pentru că nu are și nu i-a dat nici acum. Da. Dacă mâine, ai spus, dacă mâine ar fi sfârșitul lumii, l-ai bate pe Băsescu, nu? L-a și jos în ultimul hol. Da? Ce remarci prima dată la o femeie? Comportamentul. Comportamentul, adică? Cum se comportă? Nu mai niciodată cum arată, că nu e așa important cum arăți. Dacă poți să înțelegi cu o femeie, poate să fie și în cârși. Dar perversul de pe Târgu Ocna poate să fie romantic cu fetele? Ți-am zis că am încercat odată și nu mi-a ieșit. Am zis... Da, să ascultăm cum a fost o singură dată în viață perversul de pe Târgu Ocna romantic cu fetele. M-am certat cu o fată care am stat eu foarte mult timp. Și m-am dus cu flori, cu prăjitură, cu ciocolată, ce am mai luat acolo. Și când a văzut să m-a buvnit-o un râs, mă știa că eu și romantism. M-a văzut cu florile și cu alea, mi-a închis poarta și a râs, am stat vreo două minute până a deschis. Zic, deschide că eu sunt ce faci. Ea nu putea să deschidă de râs. Am aruncat florile și am intrat fără ele. Ca să nu mai... Ok, și de atunci ne-ai mai cumpărat. Nu îmi place, nu. Bun. Care e gestul pe care îl consider cel mai sexy la o femeie? Când își mușcă buzele. Eu nu. Când își mușcă buzele. Am auzit. Cum? Ia, arată-ne cum. Îți place? Ia mai fă o dată. Mai fă o dată, Marina. Îți place? Bine? Da. O termină. Îți place? Da. Ai văzut? Tu ce remarci prima oară? Care e gestul? Gleznele. Păi tu, gleznele? Nu? Păi ce, le mănânci, ce faci cu ele? Păi ce faci cu ele? Care e diferența dintre, că acum am vorbit și despre soția ta, că îi faci bagajele, o trimiți la părinți. Care e diferența dintre amantă și soție în cazul tău? E vorba diferența dintre amantă și soție, pentru că e mult mai grijulie, e mult mai... Cine, amanta? Mai atentă. Amanta. Da? E mult mai atentă, mult mai grijulie. Și exact ce vreau eu. Da? Da. Cea mai penibilă metodă de a agăța o femeie? Ce faci fă? Cum? Ce faci fă? Ce faci fă? Nu știu. Îl mai lăsăm să se gândească.